Laptopurile cum le știm noi astăzi n-au existat dintotdeauna. Țin minte acum ceva vreme când apăruseră pe piață netbook-urile. Niște chestii micuțe așa de 10-11 inch, super portabile, super arătoase, doar că erau cam prostănace, nu prea puteai să faci foarte multe lucruri cu ele. În timp ce celelalte laptopuri în continuare erau mari, aveau bezelul așa de 2 degete și grosimea lor tot de 2 degete. Cumva am rămas cu fascinația aceasta față de netbook-uri, care s-a transformat ulterior în tablete și din tablete mai departe ajungem astăzi, în perioada noastră, de ultrabook, acele mașini super subțiri, bine, nu chiar super performante, dar ideea din spate de a pune un procesor de ultimă generație, ecrane 4K, tastatură, baterie pentru o zi și toate astea într-un format super thin, super light, mi se pare fascinant. Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube, iar astăzi vom vorbi despre Dell XPS 9310, un ultrabook, ultra subțire, ultra portabil și este 2 în 1, pentru că așa este trendul acum, să ai și touchscreen și să-l poți folosi pe post de tabletă. Hai să vedem ce se ascunde dincolo de frumusețea lui exterioară, să vedem cum s-a descurcat în teste sintetice, dacă putem să ne jucăm sau nu și, bineînțeles, spre finalul videoclipului să stăm puțin de vorbă. Se spune că Dell XPS este standardul moral atunci când te gândești la un ultrabook. Și pe bună dreptate. Cu fiecare model nou, Dell își rafinează creația păstrând aceeași rețetă de succes. Carcasă de aluminiu, palm rest din fibră de carbon și sticlă Gorilla Glass 6 pentru ecran. Sunt doar câteva elemente ale acestui mix premium. Imediat cum ridici clapa, vei găsi un display tactil de 13,4 inch și tehnologie IPS. Rezoluția acestuia este 4K, iar acuratețea culorilor este impresionantă, 100% sRGB. Nu pot să nu observ că rama de jur împrejurul ecranului este stupid de subțire, într-un sens bun. Fiind un 2 în 1, balamaua se rotește la 360 de grade, iar laptopul poate fi folosit ca și tabletă. Mai jos este tastatura de tip chiclet cu design edge-to-edge. Senzația tactilă este omogenă, plăcută și satisfăcătoare. Cursa tastelor este puțin mai scurtă față de alte ultrabook-uri, iar feedback-ul este comparabil cu cel al unui MacBook Air mai recent. Sub tastatură se află touchpad-ul cu suport pentru Windows Precision Drivers. Este fin la atingere și nu am experimentat nicio neplăcere cât timp l-am utilizat. Toate acestea sunt prezentate într-un format compact și subțire, ce cântărește aproximativ 1,3 kg, iar cel mai gros punct măsoară 14,3 mm. În spatele designului se află un procesor Intel i7 generația 11-a, mai precis 1165G7. Alături de acestea mai găsim 16 GB RAM, iar pe partea de stocare un SSD de 500 de GB. Într-un scenariu general, performanța laptopului nu dezamăgește. Munca de birou nu prezintă o provocare pentru acesta. Multitasking-ul este fluid, iar temperaturile au depășit ocazional 40 de grade. Lucrurile se schimbă atunci când sarcinile devin mai intense, iar în testele sintetice procesorul a atins 100 de grade, intrând în thermal throttle. Având la bord doar Intel Xe Graphics, am testat Metro Exodus și pe acest sistem. Jocul a rulat la o rezoluție Full HD cu setările grafice date pe low. Să nu uităm să vorbim și despre conectivitate. Pe partea wireless avem Wi-Fi 6 și Bluetooth 5.1, iar pe partea de porturi avem două mufe Thunderbolt 4 cu Power Delivery, un cititor de carduri microSD și o mufă Combo Jack. În final, ajungem și la autonomie. Laptopul este dotat cu un acumulator cu 4 celule și o putere de 51 de Wh, iar alimentatorul inclus poate furniza 45 de W. Ei bine, acesta este Dell XPS 9310, un ultrabook în toată regula, un ultrabook premium. Mai am de spus două lucruri despre acest laptop. 1.
Apreciez extraordinar de mult că au păstrat mufa jack, în schimb pe partea cealaltă au renunțat la mufa USB tip A. Și trebuie să folosești acest adaptor. Deci practic tot trebuie să te cari cu ceva după tine. În plus, are cablu plat și arată ceva de genul acesta pus pe birou. Și dacă vrei să cotești, nu poți să-l cotești și să stea netensionat. Mi se pare un pic ciudat, dar oricum pe piață găsești diferite accesorii și diferite mufe, adaptoare și așa mai departe. Partea cealaltă pe care vreau să o discut este un fenomen pe care l-am observat de-a lungul timpului la mai mulți producători, însă de data aceasta este mult mai vizibil. Este vorba de performanță. În 3D Mark s-a descurcat similar atât Dell-ul cât și ZenBook Flip S de acum 2 episoade. În Cinebench, în schimb, acesta are ceva scoruri mai bune. Dar, după cum bine știți, testele sintetice nu reflectă neapărat performanța adevărată a unui sistem. Și am observat că atunci când sarcina este maximă, acest laptop intră în thermal throttle mai repede decât Ultrabook-ul pe care l-am testat ultima oară. Cum am observat acest lucru? Ei bine, am zis, băi, instalez Metro Exodus, mă joc Metro Exodus, îl dau pe low la Full HD, exact ca și laptopul de data trecută și hai să vedem cum merge. A trebuit să modific shading-ul și a trebuit să dezactivez Hairworks, chestie pe care Asus nu a întâmpinat-o. Cu toate acestea, ambele nu sunt niște laptopuri de gaming, dar faptul că unele laptopuri pot să susțină sarcini mai intense pentru mai mult timp versus celelalte mă face să mă întreb, oare cum faci rost de aceste informații dacă, eu știu, nu te uiți la un review și nu te uiți la cineva care chiar are laptopul și poate să-i dea forjă, să-i spunem așa. Cu toate acestea, nu am rămas dezamăgit. Gamingul nu este punctul forte al unui Ultrabook. Sunt foarte încântat de design, îmi place foarte mult acest laptop și, bineînțeles, îl recomand celor care au o gălăgie de bani să-și spargă pentru un Ultrabook Premium. Până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre acest XPS în secțiunea de comentarii de mai jos. Este sau nu este Ultrabook-ul la care, eu știu, visăm cu toții?